Deci ce-a făcut ulterior omul ăsta, Dumitrescu? Bineînțeles că eu i-am spus, băi, dacă luați ceva, dacă faceți marfă peste plan, că în general cam așa să furați, făcea o marfă peste plan, și intra în tratatul de pace de la Paris în acei 10% influență occidentală, în planning-ul ăsta familial, să spunem că nu poți să fie de sus poporul ăsta, numai pentru că a fost condus greșit, să spunem, spre dezastru în al doilea război mondial de familia regală și de clanurile astea de militari criminali antonesceni. Deci se putea aranja totul, el era și informator, bineînțeles ăsta, dar tot aranjat de mama și de Humutescu, de alte femei din astea cu o minte dezorganizată. Până la urmă toți fac anchete așa, se cerne situația, deci omul era în plus și ca forță fizică acolo ca să cari marfa aia la niște canioane, noaptea, se spune marfa făcută în plus, trebuiau oameni foarte puternici. Deci omul ăla era în plus. Deci, și bineînțeles trebuiau luați oameni care nu erau ca omul ăsta. Deci omul ăsta era în plus și bineînțeles este văzut și comportamentul mama, deci exact ca la tata, să spunem, oameni bolnavi cumva de infanticid într-o formă scursă, să spunem că ei spuneau că nici nu-s copilul, poate nu-s copilul tata, într-adevăr, omul nu era bun din nimic, deci mă refer la el, n-avea, domnule, definitivat, zicea că a dat nu știu câte examinări, i-am spus cum sunt studiile tale, că eu l-am luat la întrebări la început când am văzut că vin acolo muncitori în pelea goală la Constanța și caut omul ăsta aici. Deci nu avea examen de stat. Și am zis, dar de ce n-ai examen de stat? Păi nu mi l-o dat, păi nu ți l-o dat, n-ai plătit acolo, că mai mult de vreo 10-15 mii nu costa un examen de stat și o sesiune din asta, să spunem, care este pistic. 10-15, maxim 20-25 și am spus nu este așa de mult, deci în 2 ani îți dai examenul de stat și după asta, să spunem, faci încă o sesiune de definitivat. Că el până la urmă presa de mine și a dat așa, și-a dat examenul de stat și și-a dat și definitivatul, era de acum prin 72, deci la 53 de ani ajunsese, să spunem, un profesor cu un definitivat, cu un examen de stat, ceva grotesc complet, dar să spunem, starea lui psihologică era tot asta împotriva copilului, la fel era și mama și într-un fel de pantă din asta, adică făcea o pantă, v-am spus, până la urmă, acolo procurorii chiar supravegheau cumva producția asta peste plan, așa îi spunea furtului ăsta, puteam spune că nu este furt chiar. V-am spus cum ajung să aibă chiar din 70 bani de vreo 2 apartamente, din care trebuia unul luat în centru și închiriat, nu au vrut să facă asta, erau complet puși pe rele. Deci așa i-am văzut de la început, eu am făcut sezizările respective la vârsta de 4 ani, pe aici, pe la oameni, când am făcut așa un bilanț a primilor 4 ani de viață, deci erau bolnavi de infanticid amândoi, într-o formă din asta pe o perioadă foarte mare de timp. Și aveau numeroși complici, oameni cu un comportament asemănător lor, v-am spus la facultate, au fost soții Precupeanu, care au avut vreo 2-3 avorturi, și aici au avut familii de astea, Ionescu Victor, Angel Mihai și cu acest Dumitrescu, dar mai era și Berbinski, care tot așa a fost făcut din muncitor foarte rapid șef de echipă, dar ăsta ridica mult mai bine producția asta care era peste plan.